Salutare tuturor! Am făcut pentru voi o rețetă de mere coapte umplute cu sos caramel și crumble de nucă, potrivite în sezonul rece și în preajma sărbătorilor de iarnă. Pentru început, va trebui să amestecați într-o crăticioară 100 de grame de zahăr și 50 de ml de apă. Lăsați pe foc până când apa se va evapora complet și zahărul va începe să se caramelizeze. Acum adăugați 50 de grame de unt și amestecați bine cu telul. După ce s-a topit tot untul, adăugați 100 de ml de smântână lichidă și amestecați cu telul din nou. Lăsați pe foc timp de 1 minut, pe urmă dați creatița la o parte. După ce ați făcut sosul caramel, tocați cu un cuțit 50 de grame de nucă. Luați 4 mere roșii din soiul Delicious și tăiați partea de sus. Acum scobiți merele cu o linguriță, fără să goriți partea de jos. Nu aruncați capacele și codițele de la mere, deoarece le vom folosi mai târziu. Într-un bol adăugați 50 de grame de făină, 40 de grame de zahăr de palmier sau orice alt tip de zahăr brun, nucile tocate, o linguriță cu scorțișoară pudră, un sfert de linguriță cu ghimbir pudră, un plic cu zahăr vanilinat și 50 de grame de unt. Frământați bine ingredientele până când se formează un aluat legat. Acum puneți merele și capacele într-o tavă. Umpleți-le cu câte o linguriță de sos caramel, adăugați crumble-ul pregătit adineauri, puteți să fiți generoși la această parte. Pe urmă puneți tava în cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius și coaceți merele timp de 35-40 de minute sau până când merele au devenit moi. Pentru decorarea merelor, în perioada sărbătorilor de iarnă, puteți să folosiți acadele de Crăciun sau ce preferați voi. Serviți mărul cu aceste bomboane sfărâmate, puneți deasupra capacul și codița și turnați deasupra extra sos de caramel. Mărul nostru umplut cu sos caramel și crumble de nucă arată demențial și este foarte gustos. Nu uitați să vă abonați la acest canal și să distribuiți filmulețul și prietenilor voștri. Eu am fost Claudiu Vaida și până data viitoare vă doresc toate cele bune!